ajuns și la episodul 2. Suntem deocamdată în Slovacia, în Košice. Suntem în trecere spre o excursie la schi și de data asta avem mai la răcoare, mergem la schi la munte și combinăm cu un meci în Polonia. O să mergem să vedem un meci al Wisłei Cracovia. O să vă postez mai încolo și despre ce s-a mai întâmplat cu echipa. Acum nu duce chiar bine, e în Liga a doua. E interesant să vedem și din zona asta a estului Europei o echipă. Poate, nu știu, mai puțin lume la stadion, dar poate fanii mai pasionați, mai multă agitație, volvotă. Košice, oraș măricel din Slovacia, merită vizitat, au un centru vechi destul de fain. Deci dacă mergeți spre Polonia cu mașina, puteți să vă opriți și în Košice, au mâncare bună. O să merg și eu aici să mănânc imediat ceva. Sunt câteva restaurante în centru destul de interesante. Așa că da, mergem, mâncăm, mergem mai departe, ne vedem la munte. Deci ne aflăm acum un pic mai jos de vârful Ciopoc, sus e cam ceață, am venit mai jos să filmăm. Am zis că aici, dacă suntem pe culmile muntelui, să vă povestesc un pic despre istoria și performanțele echipei. Numele ei vine după râul Wisła, practic Vistula în românește, iar porecla echipei este Biała Gwiazda, care înseamnă steaua albă. Ea a fost înființată în 1906, dar prima ediție a campionatului polonez a avut loc în 1927. Ediție pe care a și câștigat-o, chiar în ultima etapă a avut un derby cu echipa de pe locul 2, FC Katowice, deci este prima campioană a Poloniei. Ca și performanțe, împreună cu Legia Varsovia sunt primele două echipe ale Poloniei. A câștigat 14 campionate ale Poloniei de-a lungul istoriei, dintre care 8 după 99, deci în istoria recentă a câștigat cel mai mult. Iar și aici avem o mică legătură cu România. Dan Petrescu a fost antrenor la Wisła Cracovia, venise de la sportul studențesc. În sezonul 2005-2006 a obținut un loc 2, l-a adus și pe Emilian Dolha de la Rapid, care a mai stat încă un sezon ulterior. Interesantă echipă. Ne vedem în vale și după aia la meci. Așa, am coborât acum de pe munte și o să vă povestesc puțin despre situația actuală a echipei, care este una poate nu tocmai plăcută pentru ei. Dintr-o echipă de top a Poloniei, Wisła a ajuns acum în Liga a doua, se află doar pe locul 7, iar echipa se află în această poziție dintr-o combinație de mai mulți factori. Unul dintre ele este un management foarte prost, un alt factor a fost lipsa calificării în cupele europene. Iar toate acestea au fost cuplate cu o criză financiară care a impactat sponsorul principal al echipei, însă a avut totuși puțin noroc, a reușit să se salveze și nu a avut soarta precum alte echipe de tradiție din Polonia, precum Widzew Łódź și Polonia Varsovia, care au dat faliment și au trebuit să se reînscrie în ligile inferioare, deci practic să reînceapă de la zero. Unul dintre salvatorii echipei este chiar fostul jucător pe care noi îl știm de la Borussia Dortmund, Jakub Błaszczykowski, care a jucat între 2004 și 2007 la Wisła, iar acum a revenit la echipă să ajute la salvare, să contribuie la salvare. Și ca jucător, este și jucător și capitan în echipă și este chiar și patron, ca să spun așa. Este unul dintre cei care dețin clubul în momentul actual. Am ajuns și la stadion, aici în spatele meu, stadionul Henryka Reimana se numește. El se află la doar 700 de metri de stadionul rivalei FC Cracovia, deci foarte aproape. Rivalitatea asta între cele două echipe se cunoaște sub numele de Războiul Sfânt, îi spun ei. A fost construit inițial în 1953, dar a fost reconstruit în 2011, atunci a fost inaugurarea după renovare. Numele stadionului Henryka Reimana vine după jucătorul Henrik Reimann, un jucător legendar al lor.
care a fost golgheterul primei ediții în campionatului polonez în 1927. A marcat 37 de goluri în 23 de meciuri. Acest record stă încă în picioare, deci până ziua de astăzi este sezonul, adică jucătorul care a marcat cel mai multe goluri într-un sezon în campionatul polonez. Acest Henrik Reimann a rămas în cadrul clubului, a jucat până în 1933, după care a activat în cadrul clubului sub diferite funcții până în 1963, când a murit. Și o anecdotă, o legendă interesantă despre el este chiar legată de echipa Fulgerul Chișinău, care făcea atunci parte din regatul României. Se spune că acest Henrik Reimann a șutat atât de puternic încât portarul a intrat cu tot cu minge în poartă și a fost inconștient timp de câteva minute. Nu știm cât de adevărat este, dar este așa o legendă locală. Un lucru interesant pe care am observat că îl fac fanii echipei Wisła este să lege anul înființării de tot felul de alte lucruri, ca să zic așa. De exemplu, în minutul 19 și 6 minute în fiecare meci, toată lumea se ridică eșarfele și cântă ceea ce eu presupun că este imnul echipei. Apoi, acest an, 1906, l-am observat și în magazinul oficial, mai exact în programul magazinului oficial. În fiecare zi, magazinul se închide la 19 și 6 minute. Și probabil, cum am venit în minte, probabil mulți fani al Wislei au codul PIN de la cardurile de credit 1906. Meciul la care o să mergem mâine este cu echipa Odra Opole, un nume care poate multora nu le spune nimic. Opole este un oraș mai micuț din Polonia, de 120.000 de locuitori doar, dar are puțină tradiție în fotbalul polonez. A fost înființat în 1945, chiar a și câștigat Cupa Ligii Poloniei în 1977, iar în anii 60-70 a avut câteva calificări în cupele europene. Deci poate în Polonia are puțină tradiție această echipă, așa că mergem la meci, vedem cum o să fie și cum o să se descurce și Odra Opole și Wisła. Și acolo e San Francisco, unde San Francisco mamei lui. Am ieșit de la meci, nebunie totală, se vede că Wisła e echipă de top în Polonia, chiar dacă joacă în Liga a doua, nu există.
trebuie să veniți să vedeți ce se întâmplă aici în Liga 2 în Polonia, la Wisla. Sper să promoveze cât mai repede pentru că suporterii ăștia merită. E o nebunie totală. A câștigat Wisla 2-1, a răsturnat scorul, era 1-0 la pauză și da, nu, e ireal ce se întâmplă de aici. E excelent, deci recomand Wisla Cracovia. Dacă aveți drum în Cracovia, trebuie neapărat să veniți la meci. Chiar dacă stadionul era și e încă renovare, doar 9.000 de locuri, se putea ocupa din cele 33.000, să simți ca și cum ar fi stadionul plin. Recomand absolut. Hai, acasă. Subscribe, like, nu știu, de alea, nu contează, treaba voastră.